Știu că arăt ca un miner, dar astăzi e o zi din aia pe fugă. Acum câteva ore eram la Craiova, acum mai puține ore eram în București. Acum este ora 9 dimineața și sunt în München ca să testez noul Ford Transit. Transit Custom, ăla un picuț mai mic decât ăla mare, de știți voi. Dar e cel mai vândut furgon din Europa și e fix dimensiunea asta care trebuie. Adică nici prea, nici foarte. Avem și Tourneo Custom, avem și e-Transit Custom și avem și un Nugget, care este versiunea de camping. Le avem pe toate. O să prezentăm mașina într-o ordine nedefinită, pentru că programul e un pic haos și diseară mă întorc înapoi în București. Și asta doar datorită vouă, pentru că urmăriți acest canal. Hai, noul Ford Transit Custom care s-a lansat săptămâna trecută pe mașini cu Luci Popa. Ha-ha! Auzi, Lucică, când faci revizia la bijuteria asta de mașină? Bă, trebuie să o fac acum de curând și căutam piese. De unde ții, mă, piesele auto? Le iau de pe edili.ro, magazin de piese auto și accesorii online. Păi și cum faci? Au căutare după model? Bă, au căutare după model și au și după seria de șasiu. Și dacă e o piesă mai greu de găsit, cum e la japoneze? Păi e simplu, ai chat live pe site cu agenți experimentați care îți pot identifica piesele. Dar halatul? Cât e halatul? Bă, halatul e bun, au prețuri competitive și dacă faci comandă mai mare de 100 de lei, transportul este gratis. Nu, ce faci? Trebuie să mă filmezi, lăsați camera jos, ce Dumnezeu faci? Stai, mă, frate, îmi comandam și o piesă pentru motor de la edili.ro. Bine, mă, bine, hai, termină și după aia continuăm filmarea. Începem prima tură cu Tourneo. Am luat versiunea de pasageri și suntem 3 oameni într-o mașină cu 9 locuri, pentru că Tourneo vine cu 9 locuri, indiferent de versiunea de ampatament. Avem o versiune de înălțime, 2 versiuni de ampatament, 9 locuri peste tot. O să mergem și în spate să vedem scaunele cum se mută, cum se scot, cum se rotesc, pentru că ne-am jucat un pic cu ele și chiar ne-a plăcut. Acum, ca să nu fiu nepoliticos, să-l avem pe Teddy, da, care a fost doingbusiness.ro, fostul Autobuild, și pe Dragoș, care este PR-ul nostru de la Ford România, care a fost și el la Autobuild și întâmplător, așa am cunoscut și eu la Autobuild acum 10 ani, când a fost la concursul Best Driver, când citeam reviste de mașini și m-am înscris la concursul lor. Și acum, 10 ani mai târziu, suntem în aceeași mașină. Pentru că eu stau în dreapta, o să vă prezint acum interiorul cât pot și după aceea ușor luăm pas cu pas. Însă, ce am vrut neapărat să spun este că Tourneo este prima mașină sau singura din segment, poate mă ajută Dragoș cu o confirmare, ce la anumite versiuni nu depășește 2 metri, ceea ce înseamnă 2 metri înălțime, ceea ce înseamnă că poți intra cu ea în parcările subterane. Da, e un element pe care multă lume nu-i dă atenție, poate, dar asta e o problemă în segmentul ăsta normal, cu o mașină nu poți să intri în parcările subterane, care sunt limitate la 2 metri sau la 1,95 în anumite cazuri. Da. Și asta e singura mașină în segment care acum poate să facă asta, pentru că e o platformă complet nouă și vă spune Luci mai multe o ce să și detaliem cum. când avem mașina static. Hai să vedem interiorul. Nu știu dacă v-am spus că nu am testat foarte multe mașini de acest tip pe canalul Mașini cu Luci Popa, dar mie îmi plac în general dubițele, să-i spunem așa, vanurile, furgonurile, cum vreți voi să le numiți. Și hai să arătăm un pic interiorul. Deci cam asta e poziția la volan. Se vede că eu, deși nu sunt o persoană înaltă, trebuie să cobor un pic mâna ca să stau cu ea pe ușă, pentru că avem o suprafață vitrată mare și o linie a geamului destul de joasă. Poți să stai confortabil aici. Poți chiar să te pui așa un pic mai pe lateral și să stai confortabil. Observăm că avem un buzunar mic aici, buzunare mari în ușă, butonul pentru geam, evident, și la șofer avem. Un suport de pahar destul de adânc. Eu am o sticlă aici de apă, care într-adevăr e mai mare decât, un pic mai mare decât suportul de pahar, dar ia fiți atent aici. Stă, dacă vrei, chiar stă. Doar că serează-mă de cheder aici. Teddy, noi suntem pe autostradă acum, nu? Da, Ia dă-i... dacă suntem fără limită. Nu cred că e fără limită, dar avem 115-120 acum. Îi dai 130? Ia, dă-i un 130, că vreau să fac o chestie. Vreau să pun microfonul și vreau să se vadă aici la geam. Să vedem?
dacă se aude ceva. Asta o să vedem după ce... Bine, când o să descărcăm materialul, că microfonul ăsta captează foarte bine. Din experiența mea, foarte ok la capitolul zgomot de vânt. Cred că se aude de la oglindă, mai mult că oglinda e mare, împărțită în două, ca să poți vedea și sus și jos. Fiind o mașină înaltă, se știe de la camioane că unghiurile moarte sunt destul de măricele. Nici la astfel de dubițe nu sunt extraordinare, dar uite că cei de la Ford au pus oglinda asta împărțită în două. Ochiometric, între ghilimele așa, urechiometric, mașina e destul de bine antifonată la viteze de autostradă. Hai să continuăm cu interiorul. Știu că bate soarele din față și că nu e ideal, dar ia fiți atenți aici. Nu avem airbag aici, deloc. Pentru că airbagul este aici sus, airbag frontal tip cortină, dacă îl poți numi așa. Avem airbag aici, cortină lateral și airbag cortină lateral pe partea cealaltă. De ce s-a recurs la această soluție? Pentru că aici avem un loc pentru laptop. Știu că eu am pus GoPro, camera mea de condus cum ar veni, dar aici poți să pui un laptop. Deci acum șoferii pot ascunde laptopuri, tablete. Știți că cei de la livrări mai au și acele dispozitive, nu știu exact, pad-uri cum se numeau la vremea respectivă, le pot ascunde aici și nu vor avea nicio problemă. Mai jos avem ceea ce unii numesc torpedou. Destul de încăpător, nu e capitonat în zona asta profesională, să zicem așa, utilitară, nu prea mai găsești torpedou capitonat sau nu mai ai găsit niciodată, nu e nici amortizat, e un torpedou simplu, dar se vede că Ford s-a gândit și avem suport de fix. Aici avem un spațiu de depozitare pentru telefon, care la unele versiuni poate avea și wireless charging, priză de 12V și, foarte important, Ford încă păstrează pentru conectivitate Apple CarPlay, Android Auto, dacă se dorește cu fir, USB-C și USB-A. Nu mulți producători fac chestia asta, dar ei s-au gândit că nu vrei să schimbi cablul odată cu mașina, așa că au păstrat ambele posibilități. Toate celelalte opțiuni de conectivitate, de încărcare ale mașinii sunt USB-C, doar că atunci când vrei să conectezi un Apple CarPlay, un Android Auto, au păstrat și USB-A. Suport de pahar, foarte util pentru șofer, și frâna de parcare electrică e un pic ascunsă aici, e un pic mascată. Apoi, sistemul de infotainment o să-l arătăm puțin mai târziu, e Sync 4 13 inch. Sync 4 îl regăsim pe toate modelele Ford mai noi. E un sistem destul de versatil, merge și cu ecran vertical, cum găsim la portret, cum găsim la Ranger, cum găsim la Mach-E. Merge și orizontal, cum este la Landscape, cum este la Focus sau la Transit Neo Custom, cu diverse scurtături. Și Teddy, tu nu te-ai jucat cu modurile de rulare, nu? Nu. Ai lăsat-o pe normal, da? Da. Avem Normal, Sport, Eco, Slippery și Tow Haul, adică de tractare. Hai să o lăsăm pe normal. Vrei să te joci? Să văd și o hartă. A, da, scuze. Gata, loading map, că avem trasee prestabilite. Și asta e navigația mașinii, pentru că eu în România folosesc Apple CarPlay, Android Auto, dar de obicei la astfel de evenimente se pun trasee prestabilite în navigațiile mașinilor și apucăm să vedem cum merg. Evident, un sistem din ăsta pe Germania va fi foarte bun. Nu știu cât de util e la noi în România, dar îți arată și pe unde să mergi. Butonul de start e fix aici, lângă volan, foarte ușor de ajuns, și schimbătorul de viteze îl avem aici în partea din dreapta cu modul manual. Deci dacă vă vine să credeți, au pus și mod manual aici pe schimbător. La versiunea manuală nu avem manetă deloc aici, ci avem un schimbător de viteze pe consolă. Cum stă pe curbe? Băi, este foarte bine și direcția destul de fermă. Sigur, atunci când ai viteză foarte mică, cum ar fi sensurile giratorii, acolo direcția devine din ce în ce mai moală și să devină mai manevrabilă în spații înguste. Dar la viteză mare sau la viteză de, să zicem, 90 de km la oră, direcția este destul de fermă și destul de responsiv. Mulțumim, Teddy! Acum o parchează Teddy, observăm camerele, camera spate, rezoluție bună pe un afișaj mare, indicații dinamice inclusiv pentru cârligul de tractare. Cât de manevrabilă e la vitezele astea mici? Este, doar că e lungă. E lungă, da. Lucruri pe care nu o să le auziți niciodată despre mine.
Așa. N-ai treabă cu parcatul, se vede că ai experiență. Senzorii de parcare sunt activi, se pot dezactiva de pe ecran. Oricum, ecranul ăsta de 13 inch face toți banii. De ce consum am scos pe traseul ăsta? Am mers cam o oră, nu? Da, aproximativ o oră, 60 de kilometri parcurși, localitate, drumuri naționale și vreo 16 km de autostradă parcurși în viteză legală 130, 135, Da. 9,2 litri. 9,2. Pentru, iar îmi sună telefonul, pentru mașină 5,4 metri, 2 tone 400, diesel 170 de cai, automată 9, 8 trepte. Despre motoare mai vorbim, îmi sună telefonul. Astăzi nu avem POV pentru că am uitat să scot cardul din card reader care e la București, cardul de rezervă e în cutia de GoPro care e la București și al doilea card de rezervă este în alt card reader că mi-a mâncat card readerul cardul. Deci astăzi nu avem POV, dar nu e nicio problemă, domnul Teddy ne filmează, a avut bunăvoința să ne filmeze și ne descurcăm cu el. Trecând eu la volan, am mai scăzut consumul puțin la 8,2. Recunosc că m-am și bucurat de peisajele astea frumoase. Germania e pusă la punct, e desenată cu echerul și colorată după aceea de niște copii care nu depășesc dungile. E foarte mișto. Și am făcut și vara toată Germania, acum văd și toamna și o să mă mai duc o dată săptămâna viitoare. Dar hai să ne întoarcem la turneu, că ăsta este subiectul principal. Scaunele, scaunul șoferului. Pentru că există o diferență între scaunul șoferului și restul scaunelor din față. Cel din centru e mai mic, o să-l vedem după aceea, și este lipit de cel din dreapta, formând o mini-banchetă, să spunem așa. Și nu avem reglaje, pentru că scaunul șoferului este reglabil electric, are suport lombar, este confortabil, are suport lateral. Și chiar dacă toată tapiseria este acea piele artificială Sensico, ea are o textură de piele naturală și are un confort. Te înfunzi în scaun. Nu sunt multe turisme care să aibă scaune, nu sunt multe Forduri care să aibă scaune așa confortabile cum este Tourneo Custom. Chiar nu este. Evident, volanul este poziționat un pic mai sus, ca la un model utilitar. Are forma asta de squircle, pătrat, cerc, cum vreți să-i spuneți, dar subțire, decupaje, se ține bine. Mi-ar fi plăcut să fie un pic mai drept, mai ca la turism, dar mi-ar fi plăcut. Mă deranjează? Nu, pentru că nu-ți obosesc mâinile pe el, nefiind gros și putându-l apuca și de mai jos și de mai sus, plus direcția care este ușoară, direcția asistată electric, care se întărește în funcție de modul de rulare, dar oricum e ușoară. În modurile normal și eco e foarte ușoară și rapidă, adică nu trebuie să, uite aici, nu trebuie să virezi mult ca mașina să schimbe traiectoria într-un mod armonios. Îmi place. Îmi place. Deci pentru un astfel de vehicul este cea mai apropiată poziție de un turism. Într-adevăr, nu e 100% turism, nici nu cred că și-a dorit cei de la Ford să facă așa ceva, dar ia uite, primul drum în lucru în Germania. Deci la ei drumul în lucru e mai bun decât drumul bun la noi, drumul terminat la noi. Pe bune. Și acum schimbăm suprafața, uite. Amortizează foarte bine. În parte este datorită suspensiei independente pe puntea spate, o premieră pentru custom, pentru gama custom și Transit, atât Transit cât și Tourneo. Indiferent de versiune primești suspensia asta. Mașina filtrează denivelările excelent. Excelent. Nu mai transmite vibrații în caroserie, nu le filtrează zgomotos. Într-adevăr, când mai schimbi suprafața uneori, mai simți un pic de zgomot de rulare. Dar asta ține mai mult de suprafață decât de mașină și oricum pentru un vehicul din categoria asta, sunt curios cum va fi Transitul în comparație cu Tourneo, pentru că Tourneo, într-adevăr, este un model de pasageri. Acum, eu merg pe modul Eco, caz în care pedala este reticentă în a se mișca din punctul acela 0, să-i spunem așa. Dacă vrei să accelerezi, trebuie să apeși un pic mai tare. Cu greu trece de 2000 de rotații pe minut. În schimb, aceste schimbări de treaptă sunt cu greu resimțite, nu prea le percepi. Trebuie să fii tu atent. O să trecem și pe modul normal, acolo unde mașina devine un pic mai vie.
De obicei, modurile astea eco sunt făcute astfel încât să poți să mergi constant la un ritm din acesta constant, că altcumva n-ai cum să îi spui, la un ritm de croazieră și să consume puțin, cu minim de efort. Pe normal, mașina accelerează un pic mai tare și devine mai vie. Și pe curbele rapide, pe curbele lente, ne-am dat seama că mașina este manevrabilă, plăcută la condus și nu este obositoare. Dă senzația că poate să facă kilometri fără prea mare efort din partea șoferului. Acum trecem pe sport, vedem că s-a schimbat pe tabloul de bord modul sport. Dacă vrei să te întorci la navigație, trebuie să apeși iar pe modul de rulare. Apropo, auto hold-ul se găsește aici la driver assistance. Uitați, încă un tranzit, deci e Germania plină de tranzituri. Efectiv plină de tranzituri. Și acum pe sport, mașina chiar răspunde mult mai bine, trece de 3000, păstrează turația ridicată, răspunsul se îmbunătățește și chiar sunt curios dacă atunci când ai mașina încărcată cu 9 oameni și ceva bagaje, dacă nu e mai bine să lași mașina pe modul sport astfel încât să ai turație ridicată, astfel încât mașina să se poată deplasa atunci când ai nevoie de zvâc în sarcină parțială. Că nu cred că în modul eco s-ar descurca atât de bine, poate pe normal să fie ok. Observăm cum arată mașina și din spate, pentru că o avem în față. Și mai avem și un mod manual la cutia asta de viteze cu 8 rapoarte, cutie nouă. Nu știu dacă este făcută de un furnizor anume sau dacă e făcută de Ford, așa cum Ford mai are tendința să își construiască propriile transmisii, dar chiar și pe sport schimbă aproape imperceptibil și are și un mod manual. Și vreți să știți cum se trece pe manual? Uitați aici. Trecem pe M5, se vede acolo treapta de viteză și așa schimb viteza. Hop. A patra, a cincea. Așa, să imaginați-vă să mergeți așa și să schimbați. Ia, am chef să-i dau a cincea. Hop. Retrogradăm între a patra. Hop. Și acum, în 5000 de ture cât i-am dat, motorul nu este zgomotos. O să vorbim despre motor când ajungem la parcare și o să luăm mașina, toată mașina la test, la puricat, să-i spunem așa. Dar, uite, chiar și pe modul manual schimbă destul de rapid și te obișnuiești după un timp. Bine, e cam greu să stai cu mâna întinsă tot timpul așa, dar dacă ai nevoie de frână de motor sau pentru alte motive, poți să schimbi foarte ușor. Mi-aduce aminte de manetele de Mercedes când trebuie să dai de ștergătoare. Fix așa este. Hai să trecem pe drive. Dacă apăsăm pe M, trece pe drive. Dacă apăsăm iar pe M, trece pe manual. Dacă apăsăm pe D, intră iar în drive. Deci orice mod din acesta e suficient. Direcția pe sport se întărește, nu extraordinar de mult. Nici pe sport nu devine greu de condus Tourneo Custom ăsta. Sunt curios de tranzit, chiar sunt curios. Poți să ai jante pe 17 sau pe 19. Recomand 17 pentru confort. 19 sunt pentru aspect, să-i spunem așa, sau pentru drumuri ca în palmă. Și încă un detaliu pe care l-am observat când am urcat la volan, pe lângă vizibilitatea ok, aici în zona asta poți avea un oarecare noroc că ai un spațiu între oglindă și montantul A ce îți mai permite să vezi dacă există vreun pericol, să-l reperezi destul de ușor. Alt lucru pe care l-am observat, la anumite modele utilitare Ford, cum ar fi Ranger sau F-150 sau mai știu eu care, este decupată zona asta a geamului ca să poți avea acces la oglindă. Aici au gândit tot ansamblul să ai vizibilitate din start. Și oglinda e împărțită în două, asta am mai spus și mai devreme, însă dacă vrei să o reglezi, se reglează doar partea de sus. Partea de jos este mereu fixă, pentru că are un unghi destul de wide și vezi cam tot ce ar trebui să vezi din start, fără să mai trebuiască să mai reglezi oglinda. Oglindă care are și blind spot, blind spot-ul e opțional la Tourneo. Consumul a crescut la 8.2, scăzuse la 8.0 acum, dar suntem pe modul eco. Avem și tempomatul adaptiv cu 4 distanțe care funcționează destul de bine și la viteze mari și la viteze mici. Chiar și distanța cea mai mică este destul de mare, astfel încât mașina, care are o oarecare masă, cu 100 de kg mai ușoară decât generația trecută, mulțumită platformei, să aibă timp să frâneze. Tot avem 2,3 tone pe mașina asta. Și cam atât cu Tourneo.
Am văzut cum se conduce și pe autostradă, cum se comportă pe autostradă când a condus-o Teddy. Hai să vedem ce urmează. Mergem și vedem ce mai găsim prin parcare. Urmează să mergem la masă. Vreau să vă mai arăt 2-3 detalii de interior până când mă cheamă la conferința de presă și la masă. Comenzile pentru lumini sunt aici. Bordul mai are aici niște spații de depozitare. Microfonul pentru Bluetooth este aici. Avem parasolar cu lumină, parasolar care este foarte lung, dar nu este extensibil. Și ce am mai observat atunci când conduci mașina, având suprafața vitrată foarte mare, dacă te bate soarele din lateral, te bate. Asta, bine, ai aer condiționat, iarna s-ar putea să te ajute, nu să te încurce, dar e ok. Totodată, în față, că n-am putut să vă arăt chestia asta, avem una bucată cotieră. Da? O cotieră foarte mișto și aici tetiera se scoate dacă vrei să ai mai multă vizibilitate în spate. Aici avem oglindă, la tranzit nu avem oglindă. Cam așa este al treilea rând, la versiunea cu ampatament lung, nu prea ai de ce să te plângi de spațiu. Ar fi și culmea să te plângi. Și acum, hai să vedem câteva din găselițele scaunelor. Ia uite. Ui! Mergem în față. Da? Foarte important, dacă vrei să rabatezi bancheta, centurile de siguranță trebuie să le ridici. Apoi, și acum începe magia. Rabatezi bancheta, mai tragi de încă un mâner aici și poți să o duci în față. Ce tare! Și dacă vrei să o scoți cu totul, poți să o scoți. Tragi de asta și o scoți cu totul. Apoi o fixezi unde vrei. Și același lucru se poate face și cu scăunelul acesta. Fix același lucru. Pe al treilea rând avem banchetă. Banchetă 1, banchetă 2. Adică 2 pe 3, 60-40. Cum vrei să-i spuneți. Hai să vedem rândul 2. Cam așa stai pe rândul 2. Ai scaun încălzit aici și aici. Deci rândul 2, stânga-dreapta, are scaune încălzite. Avem și, uite, parasolare. Interesant e că nu avem și pe rândul 3, având în vedere că geamurile sunt destul de măricele. Dar mă rog, avem pe rândul 2, să zicem că este suficient. Ce ați văzut până acum, veți vedea și acum. Adică scaune care se rabatează și se pliază. Aici avem o cotieră cu suporturi de pahare și e cauciucat aici ca să fie aderentă. Asta e un lucru de apreciat. Însă, dacă facem meșcheria asta, pe care o să o fac eu acum, trag scaunul și îl ridic. Și acum avem scaun. Ia, uite, bă, avem scaun cu suport de pahar. Bun. Dar dacă sunt șmecher și de data asta centurile sunt aici, de fapt tot ce înseamnă centură, mai puțin în spate, stânga-dreapta, sunt în scaun. Ok. Hai să facem asta. Rabatăm foarte frumos. Ridicăm și aici vine partea grea pentru mine. Scaunul, după ce îl tragi, se ridică. Se ridică, se ridică, se ridică, se ridică și acum îl întorci. Și l-ai pus pe șine. Și dacă vrei poți să-l duci în spate. Și dacă vrei încă o dată, poți să îl ridici și să ai 3 scaune normale. Ce ziceți? Merită? Eu zic că merită. Ura! Pasagerii din spate se bucură de climatizare automată. Se poate regla și temperatura. Climatizarea zici că e luată de pe Fiesta, dar este ușor de operat. Guri de ventilație găsim atât jos, și am observat la dube de obicei pe o singură parte jos, și sus, dacă dorim acest lucru. Le avem și pe acelea în montanții față. Avem mai peste tot guri de ventilație. Avem suport de telefon, avem un suport de pahar, pe partea aceasta la fel, și 2 USB-C-uri aici, 2 USB-C-uri aici. De obicei la o mașină din asta, cu cât mai multe USB-uri, cu atât mai bine. Și acum o să ziceți, hai bă Luci, 9 oameni, 4 USB-uri. Păi nu e chiar așa, mai sunt 2 în față și ascunse aici pentru pasagerii rândului 2, încă 2 USB-uri. Da? Și un lucru pe care l-am arătat, scaunul șoferului are 2 cotiere. Una pe stânga, una pe dreapta, cu reglaj pe mai multe trepte și plasă are scaunul șoferului dacă scaunul acesta este pus cu fața către șofer. Pentru că toate aceste scaune pot fi montate în aceeași direcție. Sau scaunele spate pot fi montate toate 6 cu fața către spate. Cred că ar fi o călătorie foarte interesantă așa, nu? 6 oameni
cu fața la perete. Am mâncat, am aflat câteva informații noi despre mașină și acum hai să vedem tranzitul. Apropo, avem și prețuri, 32.000 de euro fără TVA pentru noul Transit Custom și pentru Tourneo 43.000 de euro fără TVA. De ce sunt relevante prețurile fără TVA? Pentru că majoritatea firmelor își deduc TVA-ul și majoritatea clienților nu sunt persoane fizice, sunt persoane juridice. Acesta este tranzitul. Hai să facem o prezentare cât de cât apropiată de cum știm noi să facem. Începem ca de obicei cu farurile standard, sunt aceste LED-uri simple cu semnalizări cu LED. Opțional avem Matrix LED-uri. Niciuna din mașinile de aici nu este echipată cu Matrix LED, așa că ne mulțumim cu acestea momentan. Oglinzile, în schimb, au lumină cu bec incandescent. Iar în spate, chiar dacă designul a fost updatat, tot lumini cu bec avem peste tot. Dacă vă întrebați unde este al treilea stop de frână, este deasupra, este pe plafon. Atât Tourneo cât și Transit au al treilea stop de frână acolo. În ciuda faptului că, unul are deschidere tip High-On și unul are deschidere tip ușă în spate, al treilea stop de frână este tot acolo. Ca o comparație între cele două, Transitul roșu este Limited și în dreapta avem Titanium. Pe Tourneo așa arată grilele diferite. Bine, depinde de echipare acum. Există și, vor exista și Active, vor exista și versiuni de bază și așa mai departe. Momentan, acestea se fabrică. Unele versiuni se vor fabrica ulterior, toate putând fi comandate încă de acum. Așa arată și un far fără semnalizare, deci lumina de zi este fix semnalizare. Acum hai să ne concentrăm așa pe aspectul exterior. Avem noua emblemă Ford 2D Flat cu scrisul, fontul ceva mai gros, cu un alb ceva mai alb, să spunem așa, l-au spălat cu pervol sau ceva. Găsim și aceste prize aerodinamice, versiunea electrică nu are așa ceva, senzorii de parcare, radarul frontal, grila nu este activă, evident totul este plastic pentru că așa spun normele de siguranță și ștergătoarele, de fapt capota este destul de mică, ștergătoarele au fost ascunse sau cât au putut ei să le ascundă și față de generația trecută puntea față a fost mutată un pic mai în față ca să îi permită mașinii o poziție la volan ceva mai joasă, o poziție mai de turism, exact ce am spus și eu atunci când am condus Tourneo. Fiind un model cu motor amplasat transversal, avem suspensie față McPherson și o să explicăm imediat de ce există suspensie independentă pe spate. Dar sistemul de frânare, discuri ventilate, 308 mm pe față, un singur pistonaj. Pe spate avem discuri non-ventilate, 308 mm pe față și 304 mm pe spate, tot cu un pistonaj pe spate. Discurile au dimensiuni apropiate pentru că, evident, încărcătura se regăsește pe spate. Sunt aceleași discuri atât la Transit cât și la Tourneo și jantele sunt standard pe 16 la Transit și aici avem jantele pe 17, dacă nu mă înșel. Da, sunt jantele opționale pe 17 cu anvelope Goodyear Efficient Grip. Apropo, observăm că avem 6 prezoane, nu avem 5. Și avem protecție aici în față la carenaj. Pe spate nu avem, dar Tourneo are așa ceva, ca să fie mai bine antifonat, evident. Și m-am murdărit pe mâini. Hai să o luăm așa ușor din față către spate. La anumite versiuni vei putea comanda opțional un diferențial mecanic cu alunecare limitată. Este același diferențial pe care regăsești pe Fiesta ST, pe Focus ST. Este diferențialul Quaife, care a fost preluat de la aceste versiuni și montat pe Transit și pe Tourneo. Inginerii au spus că este altă carcasă, dar componenta mecanică dinăuntru este identică cu ceea ce găsim pe acele modele sportive. Această versiune este pentru cei care vor un model cu tracțiune față, dar care vor să aibă, evident, mai multă tracțiune în condiții grele. Există pe unele versiuni cu transmisie manuală și un sistem de tracțiune integrală în premieră pentru gama asta Custom, care e sub Transitul ăla mare de 2 tone uriaș, dar peste Connect. Custom-ul este un model intermediar. Acum, ce înseamnă acest lucru? Înseamnă că până la 80% din cuplu poate fi transmis către puntea spate prin intermediul unui pachet de ambreiaje, unui clutch pack. Este același sistem preluat de la Ford Edge. Ce înțelegem noi aici este că Ford preia sisteme deja existente și le pune pe platforma asta nouă de model utilitar. Sistemul de tracțiune integrală de la Edge, diferențialul de la Fiesta ST, Focus ST. Se numește eficientizare. Dar măcar e bine că poți avea așa ceva. Pentru că avem versiuni termice, plug-in hybrid, electrice, s-a dorit o eficientizare și atunci evacuarea la versiunile care au un motor termic
iese pe aici, în lateral. Nu se duce până în spate de tot, iese pe aici, prin lateral. Iar acum hai să vorbim despre vestita punte spate. Înainte aveam punte rigidă și arcul lamelare, acum avem suspensie independentă pe puntea spate, indiferent de versiune. Ai aceeași suspensie spate și de ce spun indiferent de versiune? Pentru că versiunea electrică nu mai are punte motoare față, nu are nici integrala, are un singur motor pe puntea spate. Și au reușit să implementeze motorul cu aceeași suspensie pe care o regăsim și la aceste versiuni. Deci, indiferent că ai față, integrală sau spate, ai aceeași suspensie spate. Bun, asta odată. 2. La versiunea termică, cum este aceasta, poți avea o roată de rezervă de dimensiuni normale. Asta nu o are, se montează aici. Bun. La versiunea cu tracțiune integrală, roata de rezervă este montată mai în exterior și este roată de rezervă de dimensiuni reduse Space Saver. La versiunea plug-in hybrid, dacă nu ai generatorul opțional de 3,2 kW care poate să dea curent la diverse aparate sau diverse unelte, atunci ai o roată de rezervă de dimensiuni normale, așa cum găsești la versiunea termică. Dacă ai acel generator, care îl regăsești și la versiunea electrică, doar că e montat în față, ei bine, atunci nu vei putea avea roată de rezervă, pentru că acela este montat aici, unde ar fi montată roata de rezervă. Și evident, la versiunea electrică ai motorul spate implementat aici, unde la plug-in hybrid este generatorul, unde la termice este roata de rezervă și unde la electrică, evident, este motorul. Și din acest motiv s-a folosit această punte spate și există atâtea versiuni. Au reușit pe o singură platformă să facă față, spate și integrală și electrică și plug-in hybrid, de toate. Îmi place că avem generatorul ăsta de 3,2 kW pentru că nu mai trebuie să te conectezi la o priză, ai priză direct în van. Hai să vedem așa câteva detalii. Deci deschidem ușa, deschidem și rezervorul. Nu deschizi ușa, nu deschizi rezervorul. Simplu ca bună ziua. Nu știm care e capacitatea rezervorului, eu cel puțin nu știu sau n-am găsit informația asta. Oricum, 60-70 de litri pe acolo. Și rezervorul de AdBlue, concentrație maximă de biodiesel 7% și Ford recomandă Aral pentru ulei. Mașina funcționează cu ulei 030 și schimbul de ulei, revizia, se face la 2 ani sau 40.000 de kilometri. Recomand să se facă mai repede, mai ales la calitatea combustibililor în țara noastră. Hai să vă arăt și cheie de Ford, de Ranger, de Mach-E, de ce mai vreți voi. Descuiere, încuiere și pentru portbagaj, pentru încărcătură. O să vedem dacă și pentru ușa opțională, că ușa asta este opțională, nu este standard. O să vedem dacă are keyless și dacă se blochează atât ușa asta cât și ușile din spate când apeși pe acest buton. Momentan nu știu, dar hai să vă arăt. Deschidem ușa, ținem apăsat și observăm că coboară geamurile. Nu trebuie să ții pentru că ele vor coborî de tot. Apoi, dacă vrei să ții apăsat pe încuiat, se vor încuia, evident. Avem keyless entry așa și dacă ținem apăsat pe buton, nu urcă. Deci doar din cheie urcă geamurile. Acum, avem keyless și la ușa din spate. Apropo, dacă vă întrebați ce e cu asta aici, fiecare tranzit are o încărcătură de 400 de kg, o sarcină de 400 de kg, ca să vedem cum se comportă mașina încărcată cu 400 de kg. Cei de la Ford ne-au pregătit o încărcătură. Bravo lor! Acum, poți încuia toată mașina? Poți încuia toată mașina de pe această ușă. Deci această ușă vine și ea cu keyless, ceea ce e foarte drăguț. Acum, dacă deschidem doar portbagajul, hai să vedem, se deschide. Problema e că am cheia la mine și nu știu dacă... Da, asta rămâne încuiată, că s-a descuiat acum. Și atunci mai dăm o dată și descuiem doar portbagajul, se deschide această ușă, se descuie de fapt și evident ar trebui să se descuie și din spate. Evident se descuie. Acum avem keyless și la ușa asta și dacă încuiem ușa, vreau să văd dacă se descuie mașina. Deci mașina este încuiată și acum se deschide toată mașina, cred. Hai să vedem dacă se deschide toată mașina. Nu, s-a deschis doar în spate. Și atunci mai facem o dată șmecheria. Încuiem mașina încă o dată. Încuiem mașina încă o dată. Descuiem aici în spate și vedem dacă asta s-a descuiat. S-a descuiat și asta. Deci tot ce înseamnă portbagaj este legat. Ușă laterală, spate opțională, cu cele două uși de aici sunt legate. Atât din cheie cât și din keyless. Și acum
trebuie să vă arăt cam cea mai tare funcție la noul Transit. E bine, funcția asta cea mai tare se numește Delivery Mode și vrea să economisească 20 de secunde la fiecare livrare. 20 de secunde, ce stelea? Ori 200 de livrări pe zi cât face un șofer de dubiță din asta, vine cam o oră și ceva, aproape de 2 ore. Ce înseamnă acest lucru? Vine șoferul cu mașina, da? Dacă acest sistem este configurat și activat din sistemul Sync 4, evident. Vine șoferul, intră în parcare, mașina pornește avariile automat, oprește motorul, închide geamurile care sunt deschise, șoferul iese, pleacă, se încuie automat mașina, se duce, își face livrarea, apoi se întoarce la mașină, geamurile se deschid așa cum erau deschise, avariile se opresc, șoferul apasă pe frână sau pe ambreiaj dacă este o transmisie manuală și motorul pornește și el pleacă. Economisește astfel 20 de secunde. 20 de secunde înseamnă o oră și ceva atunci când se termină livrările. Cum vi se pare chestia asta? Apropo, mașina mai și trage frâna de mână și dacă ești manager de flotă, atunci mașina va fi în siguranță, pentru că știi că de fiecare dată când șoferul se oprește, automat pornește avariile, se opresc, se închid geamurile, se trage frâna de mână, se încuie mașina când șoferul pleacă și astfel atât marfa cât și mașina sunt în siguranță. Merită? În această configurație, așa cum o vedeți aici, mașina cântărește la gol o tonă 900 și are o sarcină utilă de 1258 de kg. În versiunea cu ampatament lung, asta e versiunea cu ampatament scurt, atunci avem o sarcină de 1350 de kg și un spațiu interior de până la 5,8 metri cubi. Cam așa arată și scaunele non-electrice. În principiu forma e aceeași, buretele este același, doar că nu are reglajele electrice cum aveau Tourneo-urile și nu are nici tapiseria din piele artificială. Și pentru că avem versiunea cu transmisie manuală, consola este puțin schimbată. USB-urile sunt aici, priza de 12V este aici, avem o pedală în plus, accelerația e la fel, frâna este schimbată, volanul este la fel, bordul este la fel, dar vreau să punctez un lucru foarte mișto. Asta este o mașină utilitară, dar uite, au pus în jurul comenzilor pentru lumini, care nu vor fi folosite foarte des pentru că le lași pe auto, au pus cauciuc. Sunt mașini premium care n-au așa ceva. Și Ford a pus pe o dubă. În rest avem și cotieră, aceeași cotieră ca la celelalte versiuni și opțional poți pune pe Tourneo, că pe asta n-ai unde, sistem B&O cu 14 boxe. B&O este un sub-brand al lui Bang & Olufsen, nu este prescurtarea de la Bang & Olufsen, chiar dacă au aceleași inițiale. Este un sub-brand, oricum toate sunt deținute de Harman. Este un sub-brand al lui B&O, al lui Bang & Olufsen, pe care Ford îl folosește pentru modelele sale. Pe scurt, nu știu dacă apreciază cineva cât de util este acest prac ca să te sui în mașină. Eu, care sunt o piticanie, am reușit să mă urc și să cobor din mașina asta foarte ușor. Astea sunt buzunarele imense, imense și multe. Și aici avem un material texturat. Oricum, plasticele sunt tari, nu prea ai ce să-i ceri. Și toate sunt tari, dar construcția este solidă. Apropo de aici speli parbrizul. Cu excepția versiunilor electrice care nu au acele fante, coeficientul aerodinamic a fost îmbunătățit cu 13%. Suprafața frontală a fost și ea scăzută, care împreună cu acest coeficient aerodinamic fac din mașina, care vine cu ampatament mai lung cu 20 de cm în standard, fac ca mașina aceasta să fie cu până la 30% mai eficientă față de generația trecută, între 20 și 30%. Versiunea electrică are un coeficient aerodinamic și mai bun, însă nu are nevoie de acele fante pentru că are o grilă plină. Bine, nu este 100% plină, după cum putem vedea, dar are grila activă aici în spate. O altă dotare destul de mișto o găsim pe e-Transit-ul ăsta, care este prototip. Este Mobile Office Pack și nu știu cum să vă arăt, dar așa se face volanul. Volanul se face masă ca să pui mâncarea sau laptopul. Iei volanul și așa arată. Da, și așa arată. Partea mișto este că dacă pornești mașina, poți să virezi cu volanul așa, dar dai peste manete. Deci, așa arată volanul la Mobility Office-ul lui Transit. Și asta este o dotare care va veni pe toate, opțională, evident. Și aici, dacă vrei, ai deschidere la niște șuruburi. Deci,
Așa va fi. Așa că arată haios. Au inventat volanul masă. Urmează roata care se transformă în găină. Vedeți vitezometrul ăsta rotund în tabloul de bord digital de 12 inch care vine în standard pe orice model de Transit, Custom și Tourneo. Ei bine, meniul ăsta este disponibil doar că este un pic ascuns. Observăm că ecranul e doar de aici până aici, în rest avem un panou cu iluminare în spate, mașina are contactul pus, de asta se vede așa. Acum, dacă intri în meniul de setări, observăm că apare vitezometrul digital care a apărut și care apare în standard și poți să configurezi My View, să spui ce informații vrei tu în principal, apoi te duci la trip și la fuel. Mașina are un consum de 6.4, asta, momentan. Status Information și aici am găsit Engine Information, Oil Life. Cât a mers mașina și cât a mers la relanti. 10 ore la relanti și 53 de ore așa. Oil Life 93%. Apoi mergem mai departe Vehicle Maintenance și observăm tot așa Oil Life, dar avem AdBlue Gauge. Da, cât mai avem din AdBlue, la AdBlue Level spune că nu trebuie să reumpli și aici avem range-ul peste 10.000 de kilometri. Bun. Trip Computer, ăsta nu știu dacă l-am arătat mai devreme, Trip Computer 1, Trip Computer 2, aici e de resetat. Dacă vrei să resetezi informațiile, Audio Phone, Navigation, Settings și My View. Dacă te duci la Trip și la Fuel, găsești aici Trip 1, Trip 2, astea sunt 6.4 și cam așa apare. Însă dacă îi dai back, îți apare așa, cu turometrul în dreapta și se iluminează cifra pe măsură ce crește în turație și vitezometrul digital. Acesta este tabloul de bord digital la noul Transit. Hai să prezentăm și sistemul de infotainment Sync 4. Asta este meniul de Home. Aici ai scurtăturile pentru navigație, pentru Apple CarPlay și aici avem doar temperatura, nu avem altă scurtătură. Dacă vreți să intrăm în meniul de climatizare, avem toate scurtăturile aici jos, inclusiv dezaburirea pentru oglinzile laterale și aici avem alte setări. Însă, principalele meniuri le găsim aici pe ecran, mereu la îndemână, foarte bine. Avem climatizare pe o singură zonă, nu pe două cum am avut la Tourneo, pentru că avem temperatură aici și ventilație aici, nu mai avem ventilație aici, avem doar direcția. Avem parbriz încălzit, cum am avut și acolo, parbriz încălzit și parbriz cu soundscreen. Parbriz cu soundscreen care are o funcție de noise cancellation, inclusiv pe Transit în standard, ca să reducă zgomotul de vânt, de rulare și alte zgomote care ar putea pătrunde în habitaclu. Soundscreen este o găselniță, o invenție a unui furnizor de-a lui Ford și mă bucur că o regăsim aici. Deci parbriz cu sunscreen și parbriz încălzit. Nu trebuie să le ai pe amândouă neapărat în același timp, dar majoritatea parbrizelor cu sunscreen sunt și încălzite. Bun. Acum, acestea sunt widgeturile. Mai departe, hai să mergem întâi la setări. Mergem la setări. Vehicle Hotspot, Software Update, Ford Assistant. Și aici avem split screen-ul, care pe mine mă enervează oarecum, dar mă rog, nu e genul meu de ecran. Phone list, navigation, sound. Hai să vedem setările de sunet. Acestea sunt setările de sunet. Setările pentru vehicul, că astea sunt importante. Relanti 30 de minute. După 30 de minute de relanti, motorul se oprește automat. Geamuri, Global Open, Global Close, din cheie mă refer. Wipers, Courtesy Wipe, ăsta este... Deci dacă ai dat o dată de ștergător și mai curge ceva, după câteva secunde îți mai dă o ștergere ca să se șteargă și ultimele picături care s-ar mai putea prelinge. Luminile, Auto High Beam și Headlamp Delay, ăsta este Follow Me Home, Locks, Mirrors, Passenger Airbag On. Astea sunt setările vehicul. Setările general, aici nu e mare scofală, însă cum îți dai seama că acest sistem este făcut de Ford și nu de altcineva, nu e limba română. Dacă îți cumperi un Ford Tourneo Connect, care e făcut de Volkswagen, are limba română. Setări pentru display și aici trebuie să dai mereu pe modul de noapte, că dacă dai pe modul de zi, te termină albul ăsta. Deci devine obositor după un timp. De asta s-a făcut dark mode la telefoane, de asta există night mode la sistemele de infotainment, de asta recomand și eu night mode la așa ceva. De ce credeți că nu există tablou de bord? De ce tabloul de bord nu e alb la Ford și nu poți să setezi? Pentru că ăla trebuie să fie în dark tot timpul ca să nu-ți obosească ochii. Display, am arătat, connectivity, whatever. Acum, hai să mergem înapoi și mergem la features. Features, avem moduri de rulare pe care le-ați văzut când am prezentat
Tourneo la condus, driver assistance pe care le-ați văzut, cruise control, și asta îmi place că poți să selectezi tu să fie limitator, predictive sau, de fapt, normal, adaptive sau predictive. Asta e foarte mișto. Lane keep assist, pre-collision, exit warning, rear view camera delay, wrong way alert, dacă mergi pe interzis mașina îți spune blind spot information, cross traffic alert, reverse brake alert, driver alert, hill start alert, peste tot. Și aici mai aveam anumite funcții cu autohold. Autohold-ul doar dacă ai piciorul nu dacă ai piciorul pe frână, trebuie să închizi ușa, să spui centura ca să meargă activarea acestui autohold, traction control și additional settings. Find mobile apps, Apple CarPlay, Android Auto și alte mobile apps. Intrăm în Apple CarPlay și spre surprinderea mea, deși merge bine Apple CarPlay, merge foarte bine, culorile sunt bune peste tot, nu este full screen, însă, surpriză, asemenea lui Mach-E, poți să-l faci mai mare. Nu e chiar full screen, dar un 11 inch din 13 tot ai Apple CarPlay full screen. Și dacă îi dai pe Waze, uite câta harta avem aici. Noi suntem aici la Infinity Hotel, care are forma unui fidget spinner și un Kaufland aici. Ca să deschizi capota trebuie să tragi de 2 ori de manetă ca la BMW, dar nu ai amortizoare, ai un băț, dar mă bucur că ai antifonare și cheder și tot. Apropo, mașina a fost dezvoltată de către inginerii Ford Europe din Marea Britanie, dar este construită la Ford Otosan în Turcia. Asta pentru voi. Și îmi place că au pus filtrul de aer aici sus, motorul i-am plasat un pic mai jos, exact ca la Lamborghini Urus. Și interesantă și amplasarea lichidului de frână aici. Bun, ce motoare găsim pe Fordul Transit? Păi avem așa, 4 dieseluri. De fapt e același diesel cu putere diferită. Avem 2.0 EcoBlue cu injecție de AdBlue cu bloc de fier, culoasă din aluminiu, distribuție în curea umedă îmbibată în baie de ulei, 4 supape pe cilindru, turbină cu geometrie variabilă, ulei 030, 8 injectoare piezoelectrice. Acesta este motorul pe care Ford nu mai pune pe turisme, dar încă îl pune pe modele utilitare. Ai nevoie de diesel. Manuală cu 6 trepte sau automată cu 8 trepte. Atenție, automata o poți pune pe 136 de cai putere și pe 170 de cai putere. Avem 4 versiuni. 110 cai putere, 310 Nm, 136 de cai putere, 360 Nm pentru piețele unde se taxează la kW, 150 de cai putere, 360 Nm și 170 de cai putere, 390 Nm. Automata cu 8 trepte de concepție proprie se pune, atenție, da, chiar este de concepție proprie, nu e iSyn sau altceva, se pune pe 136 de cai putere și pe 170 de cai putere, diferențialul Quaife se pune pe 136 de cai putere și pe 150 de cai putere la cerere. Avem o transmisie manuală cu 6 rapoarte în standard și o transmisie automată cu 8 rapoarte, de care am zis deja, care este un pic mai lungă și un pic mai economică. Cel puțin așa ar trebui, pentru că are un raport final ceva mai lung. Urmează un plug-in hybrid preluat de la Kuga, cel mai vândut plug-in hybrid în Europa. Găsiți clip cu mașina și cu detalierea motorului acolo, doar că la Transit are cu 7 cai putere în plus. Bateria are o capacitate de 11,8 kWh utilizabilă și, evident, avem acel generator de 2,3 kW. Autonomia promisă de până la 56 de km este ok. Și mai avem versiunea electrică ce urmează să apară, o versiune care va avea până la 325 de km autonomie declarată. Nu mai țin minte exact ce putere va avea, dar fiind electric, oricum nu vei avea probleme de cuplu sau de putere cu ea. Și mai avem Nugget-ul. Nugget-ul, care este un Transit transformat sau un Tourneo transformat în camper van de către Westfalia. Poartă numele de Nugget și l-aș cumpăra doar pentru acest nume. Și ce nu v-am spus este că toate tranziturile de aici sunt manuale și sunt 150 de cai, toate turneurile sunt 170 de cai automate. Și evident, fiecare motor poate fi pus pe fiecare mașină, mai puțin 110 cai putere care vine pe Transit, nu vine pe Tourneo, vine doar pe Transit, că e mai ușor. Și încă un detaliu interesant, electrica are portul de încărcare aici, evident AC-DC, dar are și flapsul ăsta aici pentru benzină / motorină, doar că este închis, nu face nimic. Și am mai aflat un detaliu, există două tipuri de rezervoare, normal și extins, 55 și 70. Pe Tourneo am avut 55, pe Transit am 70. Și hai să mergem și cu duba, adevărata duba, adevăratul Transit
La o scurtă plimbărică cu cutia manuală, geamul este deschis. Am vrut să arăt că poți să mergi cu 50 de km la oră, ba chiar 60, fără ca vântul să intre foarte mult în habitacul. Deci eu am mâna pe geam, am vânt și de aici deja nu mai e vânt. Și atunci nici în interior nu bate așa tare vântul. Am considerat că merită menționat acest lucru. Suntem cu versiunea manuală Premium Hand. Mergem să livrăm... Ce mergem să livrăm, Teddy? Avem o cutie cu scule, dar mare, de vreo 400 de kg. De vreo 400 de kg în spate, exact. În oraș, asta e și mai manevrabilă ca ampatamentul ceva mai scurt. Virează foarte mișto din scurt așa. Direcția pare să fie la fel. Nu am văzut mari diferențe și am descoperit ceva. Avem turn-by-turn navigation, am descoperit în tabloul de bord că atunci când am condus Tourneo nu v-am arătat asta, dar acum am găsit și în momentul în care se întâmplă ceva și trebuie să virez ba în stânga, ba în dreapta, o să-mi apară mare. Nu mai apare mic acum, cum mi apare aici, 550 de metri la dreapta, nu. O să-mi apară mare, că am activat eu acea funcție. Mai durează până să se întâmple ceva, dar modul de rulare, hai să o trecem era pe normal, hai să trecem un pic pe eco, să vedem așa. Cam același lucru, doar că de data asta cutia este schimbată de către mine, treptele sunt schimbate de către mine. Uite, mi-a apărut aici. Deci 200 meters, be in the right lane, then turn right. Astfel încât eu pot să fiu în orice meniu acum și să nu am harta, deși utilă ar fi această hartă. Partea nasoală este că suntem la ora de vârf în Germania și uite, avem aici pe fratele cu Sprinterul. Îl lăsăm, evident, că dubițarii se lasă între ei. Start-stop-ul merge foarte, foarte bine. Dacă o bagi în viteză, spre deosebire de alte mașini, nu spune să o scoți din viteză, te lasă să o ai în viteză. Te rog, fratele meu, vezi? Ce bine e să fii dubițar în Germania. Poziția la volan în principiu este aceeași, poate stai ceva mai drept, pentru că nu mai ai... Bine, eu fiind scund și dând scaunul în față, eu pot foarte ușor să mă las un pic pe spate, să-mi dau volanul mai spre mine și să am o poziție de turism. Ăsta e pe normal, hai să vedem pe sport. Pardon, era pe eco. Opa! 150 de cai cu sarcină de 400 de kg, între a 5-a, în cuplu. Mașina se mișcă bine. Într-adevăr, e mai bine antifonat Tourneo. Asta se vede. În parte pentru că are mai multă antifonare și în parte pentru că, ia să vedem, o frânare mai dură așa și nici n-a fost în blană. A frânat foarte bine, destul de stabilă. Și în parte pentru că tot compartimentul de marfă este ca o cameră de rezonanță și din cauza asta vibrațiile sunt transmise și oarecum reflectate în restul cabinei. Dar tot nu pot să mă plâng. Se vede că ăsta este un produs modern. Chiar se vede. Cutia manuală este precisă, marșarierul este cu inel. E mai zgomotos un pic motorul, se vede. Deși și asta are antifonare la capotă. Uite ce bine se duce. Nu avem nici pe manuală, nici pe automată pedală de kickdown. Deci nu poți să-i dai kickdown. Sunt curios, dacă sunteți șoferi de dube, să-mi spuneți ce dubă ați văzut voi cu pedală de kickdown. Chiar sunt curios. Acum suntem într-o zonă cu limită de 100, mergem cu 100, ia stai să-i dăm pe navigație, mergem cu 100 și într-adevăr se vede că treptele sunt marginal, dar marginal, cel puțin ultima la fiecare, sunt marginal mai curte la manuală decât la automată, ceea ce a spus și Ford. Deci dacă vrei să consumi mai puțin pe autostradă, scoate din buzunar, uite, face și rev match. Scoate din buzunar banii pentru automata cu 8 rapoarte și convertizor de cuplu. Uite, încă una. E party de Ford Transit astăzi. Arată bine în trafic așa de la distanță. N-arată rău. Uite, salutare fratele meu, ia. Dacă îi fac cu mâna, face și el. Salut! Ia uite că îmi face. Pe normal se mișcă bine, pe sport se mișcă bine, pe eco trebuie fie să ai mașina descărcată, fie să mergi liniștit. Dar, într-adevăr, poți să obții niște consumuri fantomă. 6.4 cât avea mașina asta în bord e fenomenal. Poți, dacă vrei, să consumi puțin. Trebuie doar să o ții, ia stai să vedem, să o dăm pe
trip și fuel, îi dăm pe trip 2, că vreau să văd consumul instant. Poți să o ții așa în plaja lui de cuplu până în 2000 de ture, dar stai puțin, de ce nu avem climatizare? Hai să-i dăm auto, 23, a pornit și uite, se vede că nu prea vrea să accelereze, trebuie să-i dai tu mai tare. Dar, odată ce te pui în mișcare, vreau să vă arăt consumul instant la 100 la oră. Ideea e că am văzut și 5% la 100 la oră dacă mergi liniștit, constant și nu abuzezi de pedala de accelerație. O tratezi ca pe fata aia care ți-a scăpat, ca pe prima ta dragoste, cu mare grijă și mare blândețe. Dar uite, facem așa, între a 5-a la 70 la oră, aproape 1800-1700 de rotații pe minut, consumul instant 4, 3,4, 3,7, 3, whatever. Și hai să vă dau un sfat, vouă șefilor patronilor de firme care au dube sau managerilor de flotă. Vă dau un simplu. Cum să faceți șoferii de dubă să meargă mai încet și să consume mai puțin? Împărțiți diferența de consum. Cât consumă șoferul acum, îi dați un target, dacă îl atinge, atunci jumătate din diferența de bani se duce la tine, la patron, jumătate se duce la șofer și dați în plus la salariu. Și toată lumea are de câștigat. Să vedem după aia dacă mai merg dubițarii tare sau creează uzură pe mașină. Și așa vor crea mai puțin uzură pe mașină, vor consuma mai puțin. Asta este o tehnică pe care o folosește un prieten de-al meu cu șoferii lui, care face transport marfă pe dube din astea pe comunitate. Da, per total îmi place că au adus tranzitul în mileniul 3, să spunem așa. Tablou de bord digital, sistem de infotainment la curent, sisteme de asistență, poziție la volan, aproape de turism. Într-adevăr, varianta de marfă e mai zgomotoasă decât este Tourneo, dar nu ne putem plânge chiar așa tare. Au crescut și sarcina utilă, au crescut și dimensiunile. Avem, doamnelor și domnilor, un tranzit nou. Și ați văzut și volanul masă. Spuneți-mi voi cine mai are volan masă. Și aici am terminat. Nu uitați că avem 2 giveaway-uri, nu uitați de grupul de Telegram cu abonații, nu uitați să vă abonați pentru că numai așa vă pot aduce astfel de clipuri. De data asta îi mulțumim lui Teddy că ne-a ajutat cu filmarea. Eu am fost Luci Bogdan la editare. Ne vedem în secțiunea de comentarii și la un nou clip. Mașini cu Luci Popa se încheie.